Și aici a fost o poveste un pic mai lungă, cum îți spuneam la început. Mi-a luat ceva timp să-mi dau seama că asta este locul unde eu vreau să fiu și acesta este business-ul pe care eu vreau să-l fac. Dar până atunci a trebuit să încerc câte puțin din fiecare. Prin această serie am încercat să le arăt oamenilor că Delta Dunării este mai mult decât, nu știu, a vedea doar un pelican sau, nu știu, sulina. Întotdeauna vor fi persoane care îți vor spune, nu este bine să faci așa. Și tu îi vei contrazice și vei face până vei da cu capul și vei ajunge ulterior la concluzia că n-a fost bine. Deci la mine asta n-a funcționat cu să fac ce mi se zice sau să nu fac. Iar eu am aplicat pentru un training și pentru o practică de 6 luni, de un internship de 6 luni la Hilton în București. Bună ziua și bine ați venit la primul podcast pe care îl producem. Este de fapt o serie pe care vrem să o aducem în fața dumneavoastră despre tineri antreprenori, tineri sportivi, tineri de succes și care își depășesc în fiecare zi limitele. Astăzi avem o invitată mai specială, o tânără antreprenoare din Tulcea, o antreprenoare în turism, care a acceptat invitația noastră și este dornică să ne împărtășească din activitatea ei și din tot ce a realizat până în acest moment. Așa că aș vrea să-ți spun bine ai venit, Andreea, și îți mulțumesc foarte mult pentru că ai acceptat invitația noastră de a împărtăși tinerilor și oamenilor din rețeta ta și din ceea ce ai reușit să faci până la această vârstă. Îți mulțumesc tare mult pentru invitație și recunosc că am mici emoții, dar sunt convinsă că poate cei care ne vor asculta sau cei care ne vor vedea, poate vor fi un pic inspirați din povestea mea, de ce nu? Mi-ar plăcea tare mult să-i ajut în sensul acesta, să-și găsească poate și ei drumul. Uite, hai să începem cu o primă întrebare pentru oamenii care încă nu te cunosc, dar cu siguranță sunt foarte mulți care te-au văzut la Imperiul Leilor și care știu ce faci, dar prima întrebare pe care aș vrea să-ți o adresez la... Prima întrebare din podcast, deci ever, este... Cine este Andreea Diaconu Alexa? Wow! Sunt o fată din Tulcea care iubește Delta Dunării, care a încercat extrem de multe lucruri să facă până la vârsta asta, tocmai ca să-mi dau seama exact să fac ceea ce îmi place. Și abia acum am ajuns să realizez că antreprenoriatul în turism este pentru mine și că îmi place extrem de mult și sunt o băiată. Așa îmi place mie să spun. Okay. Asta în ideea în care sunt singurul copil la părinți și ai mei și-au dorit băiat și atunci probabil și de aici numele, că Andreea în greacă înseamnă bărbat. Sunt o tipă de scurcăreață, am avut ceva încercări până acum și profesionale, dar și personale, dar cred că până la vârsta asta am ajuns unde mi-am dorit. Și unde ți-ai dorit? Să fiu mulțumită pe toate planurile, evident. Cred că cu toții ne dorim asta, dar cel mai mult și cel mai mult pentru mine a contat să-mi găsesc drumul pe care cumva ai mei mi l-au creonat de când eram mică, dar m-au lăsat să mă dau cu capul de pragul de sus, să spun așa, până mi-am dat seama că drumul pe care vreau să-l urmez mai departe este și drumul pe care ei mi l-au creonat pentru mine, și anume de a face turism în Delta Dunării. Chiar mă gândeam acum, cum de ai devenit pasionată de antreprenoriat în turism și de Delta Dunării? E o poveste care începe în 2001, practic atunci ei mei au început croazierele cu hotelurile plutitoare în Delta Dunării, au fost printre primii care au abordat genul acesta de turism. Delta Dunării este spectaculoasă și nu o spun doar eu că sunt de acolo, ci avem turiști care an de an au făcut o tradiție din a veni în Delta. În 2001 a început această poveste frumoasă cu croazierele în Delta Dunării. Avantajul este că pleci dintr-un loc, în fiecare zi vezi un cu totul, clienții, fie noi sau cei care vin an de an, cum spuneam, sunt vrăjiți efectiv de fiecare dată și feedback-ul din partea lor m-a făcut să-mi dau seama că, deși am crescut de mic în Delta Dunării și pentru mine era acasă, parcă an de an o văd altfel, o văd mult mai frumos, o văd mult mai plină de potențial din toate punctele de vedere și cred că este timpul să valorificăm un pic mai mult acest potențial pe care Delta l-are. Foarte frumos spus. Am văzut anul trecut că ai realizat și o serie de materiale video. Le-am urmărit, mi-a plăcut foarte mult. Îți mulțumesc. Întrebarea mea, următoarea întrebare de altfel, este ce te-a fascinat la Delta Dunării și dacă ai vreun loc special pe care vrea să-l împărtășești cu noi? Îți mulțumesc că ai amintit de seria de video de promovare a Deltei. Mi s-a părut, ca și o mică introducere, mi s-a părut că este o destinație pe care nu foarte mulți români o cunosc.
Adică nu mică mi-a fost mirarea să aud n-am fost niciodată în Delta sau sunt țânțar sau vechile, nu știu, metehne pe care oamenii le au când se gândesc la Delta. Și atunci, prin această serie, am încercat să le arăt oamenilor că Delta Dunării este mai mult decât, nu știu, a vedea doar un pelican sau, nu știu, Sulina, Sfântul Gheorghe. Sunt multe, multe locuri și am reușit să surprind doar câteva în primul sezon, cel pe care l-am filmat anul trecut. Un loc, e greu de ales un loc. Un loc în care, nu știu, te regăsești sau îți place foarte mult să revii. Cred că cea mai vie amintire din filmările pe care le-am avut anul trecut, cred că a fost undeva la sfârșitul lunii mai. Luna mai este cunoscută pentru multitudinea de păsări pe care Delta o găzduiește, fiind și perioada lor de clocit, să spun așa. Și am ajuns aproape de o maternitate de păsări. Deci, efectiv, ajungi în mijlocul unor copaci absolut tixiți de păsări, oprești motorul, să nu se mai audă decât zgomotul lor și pur și simplu plutești în derivă înconjurat de păsări. A fost o experiență, efectiv, energizantă, dincolo de spectacolul pe care natura mi l-a oferit. Dar a fost, cred că, locul și lucrul pe care mi-l amintesc acum cel mai viu. Ce frumos ai spus de maternitatea de păsări. Dacă eu aș veni în luna mai, aș putea să merg să văd, adică oamenii localnici de acolo știu exact unde sunt aceste locuri în care păsările vin și depun ouăle, le clocesc și după aceea au grijă de puii lor? Sigur, noi în croazierele pe care le organizăm, de regulă în ultima zi de croazieră, ajungem cu hotelul plutitor pe canal 36, și de acolo mergem cu un catamaran aproape de această maternitate. Nu poți ajunge în mod direct să fii acolo, pentru că este o zonă protejată, evident, nimeni nu vrea să deranjeze păsările din viața lor cotidiană, dar putem ajunge destul de aproape în așa fel încât să ne bucurăm de acest concert absolut fantastic pe care acestea le oferă în luna mai. Foarte frumos. Abia aștept să ajung și eu în Delta anul acesta. Spuneai în emisiune la Imperiul Leilor că Delta, sau mă rog, cererea de cazare sau de excursii în Delta Dunării a fost de 6 ori mai mare. Crezi că Delta a ajuns la un potențial turistic maxim? Ceea ce vreau să punctez de la bun început este că tot acest turism în Delta Dunării trebuie făcut responsabil. Adică sunt într-adevăr extrem de mulți oameni care, cum spuneam mai devreme, nu au ajuns în Delta. Într-adevăr, anul 2020, primul an estival în plină pandemie, a adus efectiv un boom de turiști, pentru că au fost restricțiile, n-am mai putut ieși din țară și atunci românii s-au orientat spre locurile pe care nu le vizitaseră și printre acestea a fost Delta Dunării. Efectiv, a fost un an extraordinar pentru Delta. Dar, cum spuneam, este foarte important ca toată această strategie vis-a-vis de Delta trebuie organizată și gândită foarte bine. Sunt foarte multe bărci care pleacă în excursii de o zi, se duc până, nu știu, 4-5 ore, vizitează într-o mare viteză o colonie de păsări, un sat, au mâncat și au plecat. Într-adevăr, este și aceasta o formă de turism, dar, din punctul meu de vedere, nu reușești să sintetizezi decât o mică, mică, infimă parte din ceea ce îți oferă Delta. Nu cred că Delta a ajuns la potențialul turistic maxim, însă cred că trebuie gândită, așa cum spuneam, o strategie de a organiza excursii sau cazări la pensiuni sau transferuri sau orice altceva trebuie gândit un pic sustenabil. Adică, da, ok, ne bucurăm anul ăsta de Delta, ne bucurăm și anul viitor, dar trebuie să se bucure și generațiile care vor urma. Dacă noi mergem cu viteză spre stol de păsări, cum din păcate ați văzut și voi că a fost știrea aceea, și îmi doresc din tot sufletul să nu mai existe astfel de situații, pentru că păsările astea, ele sunt Delta, de fapt. Totul trebuie gândit responsabil. Cum spuneam, Delta nu cred că a ajuns încă la un potențial maxim pe care l-ar putea avea, însă ce mi-aș dori, și asta am văzut că se întâmplă și mă bucură extrem de mult, este că oamenii au înțeles că în Delta trebuie să ai materiale din Delta. Adică nu am mai văzut atât de multe pensiuni cu balustrăzi de inox și vopsite în toate culorile și așa mai departe. Există acest trend de a folosi materiale specifice zonei, ceea ce mi se pare creează o unitate. Ne dorim, de altfel o să și vorbim poate de proiectul pe care urmează să-l lansăm, ne dorim extrem de mult să folosim cât mai multă energie verde, în așa fel încât să poluăm cât mai puțin,
direcțiile sunt trasate. Acum rămâne doar să le implementăm, fiecare pe bucățica lui și poate la un nivel mai mare, știu și eu, cei care sunt responsabili de partea asta. Tot ai adus vorba de noul proiect, în ce stadiu se află, când putem să ne cazăm în el și să plecăm într-un trip în Delta Dunării? Proiectele sunt la acest moment, au trecut de faza de proiectare, ele sunt deja introduse în hale spre construcție, cum de altfel probabil toată lumea a simțit scumpirile care ne-au lovit în ultimii ani și la noi s-a aplicat partea aceasta, în sensul că toate materialele s-au scumpit și atunci a trebuit să ne reorganizăm un pic din punct de vedere logistic, dar suntem în direcția cea bună. Noi sperăm din tot sufletul ca anul acesta să fie gata, însă nu ține doar de noi, ci și de constructor. Există o întreagă linie, nu este ca și cum bați din degete, oricât ne-am fi dorit să se întâmple mai repede. Dar ceea ce pot să spun este că hotelul nostru plutitor pe care îl avem, recunosc că deja este aproape la jumătate rezervat pentru vara aceasta, ceea ce este formidabil. Oamenii în continuare își doresc să ajungă în Delta și își doresc să aibă confortul de acasă, își doresc să vadă cât mai multe locuri în 4-5 zile cât durează în mod normal curazierile noastre și da, îi așteptăm în Delta pe cât mai mulți. Uite, mi-aduc aminte de o chestie super drăguță în Delta când am fost. Voi aveți un usturoi specific care se face cu foarte mult ulei, se freacă foarte bine. Și a făcut cineva mișto de mine și m-a pus să-l, nu numai de mine, eram într-un grup și organizatorul ne-a spus să-l întindem pe pâine. Reacția tuturor, inclusiv a mea, a fost să-l întindem pe pâine și să-l mâncăm. Deci a fost o experiență foarte funny când toți ne-am uitat de jur împrejur și celălalt râdea de noi, știi? Adică... Aici țin să te contrazic, nu știu neapărat dacă era... Noi, într-adevăr, în Delta, tot ce înseamnă pește, mâncăm cu usturoi. Este literă de lege și într-adevăr îl mâncăm și pe pâine. Este atât de bun încât îl mâncăm pe pâine, dar mă bucur tare că ai devenit și tu fan usturoi din Delta. Da. Și pește, sper. Și pește. Și pește, ok. Hai să ne întoarcem puțin la antreprenoriat și la tineri. Care a fost sau care este cel mai mare challenge pe care l-ai avut în dezvoltarea business-ului tău? Că mă gândesc că au fost câteva, nu e peste noapte să atingi succes, adică na, ai greutăți, ai tot felul de situații. Și care a fost cel mai greu challenge pe care tu ar trebui să-l treci cu nervi, cu bani pierduți, cu stres și așa mai departe? Păi, începem poate un pic cu începutul și anume atunci când ai mei s-au hotărât să înceapă acest business pe care eu ulterior l-am preluat și am venit cu îmbunătățirile și... strategiile mele și așa mai departe. Au fost ani foarte grei pentru Delta, adică au fost ani în care nu exista un turist. Au fost situații cu gripa aviară sau cu antrax sau așa mai departe acum foarte mulți ani și atunci astea au devenit sperietori pentru Delta și efectiv nu existau turiști. După ce au trecut toate astea, evident, trebuie să te reorganizezi, trebuie să vezi cum reziști de la un sezon la altul, având în vedere că particularitatea Deltei este că ea primește turiști undeva de la sfârșit de aprilie până cam pe la sfârșit de octombrie. Cam așa durează sezonul la noi. Slavă Domnului, un pic mai mult decât cel de la mare. Dar trebuie să știi să-ți ții oamenii pe tot parcursul anului. Acum că mă întrebai de dificultăți vis-a-vis de ce am întâmpinat eu în business, este foarte, cum să spun, este o nișă, turismul în Delta, este o nișă, hotelul plutitor, este foarte greu să explici poate turistului care n-a venit niciodată în Delta de ce să aleagă un hotel plutitor versus de ce să aleagă o pensiune și atunci momentul în care el a venit la tine spunând ok, n-am mai avut experiența asta, vin, clar l-ai câștigat client forever, să spun așa, dar pentru mine dificultățile în afacere a fost că am încercat să fac cu totul altceva până acum 2 ani, decât antreprenoriat în turism, pentru că am vrut să-mi dau seama dacă într-adevăr asta este pentru mine sau nu. Și atunci am încercat așa cu degetul, câte puțin din fiecare. Am avut propriul meu magazin de haine ca orice fată, am încercat tot felul de alte mici business-uri, până să-mi dau seama că de fapt ceea ce îmi doresc să fac este să continui ce au început ai mei. Challenge-uri există în orice te-ai hotărât să faci, evident că nu o să ai poate succes peste noapte,
Dar important este să reziști și să știi ce îți dorești într-un final și să lupți pentru acest vis pe care l-ai. Cum definești succesul? Că tot ai adus vorba din de din punctul meu de vedere, nu se rezumă doar la partea financiară. Cum am spus și în emisiune și cumva a rămas așa ca un fel de mini-slogan, este că dincolo de partea financiară îmi doresc efectiv să simt gustul succesului, să știe lumea de tine, de afacerea pe care o ai, nu de mine personal, nu neapărat, nu ăsta este scopul meu, să mă cunoască pe mine, dar în momentul în care spui Sincron Delta, să știe omul la ce te referi, când spui Hotel Plutitor în Tulcea, să fii reperul lor, pentru mine asta contează extrem de mult. Deci efectiv să fii cunoscut, să îți mulțumești clienții de la an la an, așa fel încât să rămână cu tine, să devii o familie. Avem clienți care vin de 10 ani la noi, în fiecare an, în aceeași formulă, își doresc același traseu, mă întreabă, îi mai aveți pe Tase, o mai aveți pe Nicoleta la bucătărie, pe Ionica, așa mai departe. Efectiv, oamenii, pentru ei este o familie. Și asta este ceea ce îmi doresc să păstrez mai departe și să aducem mici îmbunătățiri. Evident, de la an la an sunt necesare mici îmbunătățiri. Dar pentru mine asta înseamnă succes, dincolo de partea financiară, notorietatea, să spun așa, pe care o poți avea în domeniul tău. Așa e, practic întotdeauna trebuie să vii cu ceva nou și să fii în fața oamenilor și foarte tare că voi ați reușit să fidelizați acei oameni care vin an de an pentru voi. Dar mă gândesc că aveți și concurență acolo și cum reușiți totuși să vă diferențiați de ea și să fiți practic voi Sincron Delta, sau când spui Hotelul Plutitoare, oamenii fix la Sincron Delta să te gândească, adică Hotel Plutitoare fiind de fapt și un nume comun. Corect, așa este, dar fiind printre primii, cum spuneam, din 2001 care am activat în business-ul ăsta, la momentul acesta sunt, cred că, undeva la 7-8 hoteluri plutitoare care încă mai activează, dintr-un total de peste 25 cât au fost în anii trecuți. Cred că ceea ce ne face pe noi să rămânem în continuare și să livrăm standardele pe care ni le dorim clienților este faptul că avem o echipă de care trebuie să avem grijă. Cred că asta este de fapt ceea ce însuflețește un hotel plutitor, ceea ce dă încredere clienților să revină an de an. Suntem aceiași oameni care lucrăm cu același drag. Asta îți spuneam mai devreme, am clienți care mă întreabă din start. Tase mai este? Da, ok. Restul nu mai contează. Nicoleta mai este la bucătărie? Da, ok, restul nu mai contează. Cred că acum sunt clienți care și întreabă, Andreea vine? Recunosc că mama s-a mândrit evident cu mine după apariția din emisiune și a fost pentru mine în sine o mare realizare. Au fost clienți care m-au contactat pentru prima oară văzându-mă în cadrul emisiunii și au spus, domnule, nu am mai fost niciodată în Delta, vreau să venim și vreau să venim la tine că ne-a plăcut foarte mult cum ai prezentat în emisiune. Și îți dai seama că pentru mine a fost extrem de măgulitor și de, m-am simțit extrem de bine să știu că am reușit să aduc oamenii în Delta. Fie că ar fi venit la noi sau ar fi venit în orice alt loc din Delta, pentru mine este un câștig și o spun fără niciun fel de ipocrizie. De aceea și proiectul pe care l-am pentru promovarea locurilor din Delta Dunării nu se axează strict pe hotelul nostru plutitor. Deci nu mi-am dorit să fac reclamă peste reclamă, veniți la noi, veniți la noi, veniți. Nu. Mi-am dorit ca oamenii să ajungă în Delta și în felul acesta să cunoască zona cât mai bine. Care era întrebarea, de fapt? Că uite, ajung să vorbesc despre Delta extrem de mult și să mă pierd și să fiu acolo. Cum vă diferențiați voi față de ceilalți? De celelalte 8 hoteluri, sau mă rog 7 dacă vă scădem și pe voi? Asta îți spuneam și cred că asta este principalul lucru de care trebuie să avem grijă an de an, este oamenii cu care noi lucrăm. Suntem o echipă, spre exemplu, Tase lucrează la noi de peste 15 ani. 15 ani, omul acesta a fost alături de noi și suntem extrem de recunoscători. Celelalte fete sunt, cred că, de peste 6 ani la noi. Și atunci, cred că asta ne diferențiază. Sunt luni în care ei, practic, nu muncesc pentru că nu activăm, nu organizăm croaziere în perioada de extra sezon, adică știu și eu, din noiembrie până în martie, hotelul plutitor este tras pe dreapta și atunci personalul rămâne acasă. Și trebuie de la an la an să aducem îmbunătățiri. Cât de mici, nu știu, legat de interiorul hotelului plutitor, să schimb fața de masă, să... lucruri care pentru client contează să vadă că tu în fiecare an aduci un plus valoare hotelului plutitor și un plus valoare pentru confortul lui.
Am citit undeva că hotelul vostru plătitor a fost primul din Tulcea, dacă nu mă înșel, care a făcut fațadele acelea din termopan sau, dacă vitrate. Spun, vit, exact. Ok, da. Așa este. Până la momentul respectiv, practic, hotelul plutitoare, ca să-ți fac așa o mică istorie, ele au fost folosite în Delta Dunării pe vremea comunismului pentru muncitorii care veneau la tăiat de stuf. Nu exista aceeași compartimentare pe care tu o vezi la momentul acesta cu baie în fiecare cameră sau, practic, condițiile pentru un hotel de 4 stele, ci era efectiv un loc de dormit la comun pentru mai mulți muncitori. Și atunci această structură a fost preluată ulterior de cei care au făcut primele hoteluri plutitoare, iar partea de sus rămăsese o zonă de restaurant cu niște gemulețe destul de mici, adică aveai confortul restaurantului, dar nu prea vedeai nimic. Și atunci tata, care este un inovator prin definiție și este un om cu extrem de multe idei creative și îl admir extrem de mult și cred că, paranteză la paranteză, îi seamănă foarte multe privințe și mă bucur extrem de mult, a venit cu ideea, măi, da, ok, hai, noi stăm la masă, suntem în delta. Nu vrem și noi să vedem delta stând la masă? Ok. Și în felul acesta am renunțat la structura aceea metalică greoaie și întunecoasă și am optat pentru efectiv vitrat de jur împrejur 360 de grade. Stai la masă, mănânci prânzul pescăresc sau ce este în ziua respectivă la masă și admir cum efectiv delta se derulează în fața ta. Asta într-adevăr a fost un shift foarte mare și de percepție și de lumină și de design și care a contat extrem de mult. Efectiv, stai la masă și vezi delta. Deci, practic, este un diferențiator pe care voi îl aveți față de competitori, să spunem așa? Uite, am găsit eu, știi? Așa este, doar că, na, fiind o comunitate mică și când cineva face ceva și funcționează, evident, ceilalți vor prelua exemplul. Pentru noi n-a fost niciodată o problemă, ba mai mult de atât, ne-am bucurat că am putut fi exemplu pentru alții. De altfel, tatăl meu cred că a ajutat undeva la 3-4 alte hoteluri plutitoare să se lanseze. Adică există loc pentru toată lumea sub soare. Noi nu avem la momentul acesta capacitatea să luăm toate grupurile de turiști care vin spre noi și atunci, evident, și noi le dăm celorlalți și așa mai departe. Scopul este ca oamenii să ajungă în delta. Uite, ai atins un alt subiect foarte interesant, cum ai spus și în emisiune, că am urmărit și emisiunea, mi-am făcut temele și notițele. Okay. Clientul vostru final sunt grupurile, ca să spun așa. Adică voi nu, dacă eu vreau să, eu cu Alex sau cu Vlad, cei din spate pe care le mulțumesc că sunt aici, okay, dacă eu cu ei vreau să vin la hotel, nu o să putem, pentru că practic suntem doar 3 persoane. Care ar fi capacitatea minimă de un grup să vină? Noi ne axăm pe ideea de grup din mai multe considerente. Odată, este un spațiu, hai să nu-i spunem limitat, dar nu extrem de generos. Un hotel plutitor nu are dimensiune foarte mare, tocmai în așa fel încât să poată intra pe canalele mai înguste ale deltei. Și asta implicit nu-ți oferă foarte, foarte mult spațiu de manevră, de a fi extrem de multe persoane. Și atunci, capacitatea unui hotel plutitor este de 16 locuri, dacă luăm în calcul 2 persoane în fiecare cameră. Ideal pentru cei care vin este să se cunoască între ei, pentru că vor sta la aceeași masă, vor avea aceleași activități împreună. Și de aceea noi recomandăm să fie, spre exemplu, o gașcă de prieteni, o familie extinsă, angajații aceiași firme, pentru că am avut numeroase team building-uri. Într-adevăr, am avut și cereri de 2 persoane, de 4 persoane și a trebuit să onorăm și aceste cereri. În fiecare an anul trecut am avut 2 grupuri pe care le-am compus din aceste cereri individuale, tocmai pentru că am avut clienți care și-au dorit extrem de mult să ajungă la noi, în mod special, și nu au avut, evident, posibilitatea de a strânge cele 16 persoane. Și atunci, din 2 persoane care au venit astăzi, 2 care au venit mâine, am reușit să strângem un grup. Persoanele au fost foarte încântate, i-am și însoțit în croazieră, totul a mers ca pe roate. Deci se poate și varianta asta, dar ideal este să fie deja un grup format. Pentru că unii vor liniște, alții vor muzică, alții vor karaoke, alții vor să citească și atunci cel mai bine să se certe cumva între ei, în familie sau în gașca de prieteni, decât să fie cu niște necunoscuți, poate, pe același hotel plutitor.
Am înțeles. Sau poate se împrietenesc cu... Am avut anul trecut, chiar s-au împrietenit și a fost foarte amuzant că au venit din zone diferite ale țării și în ultima seară au făcut karaoke și au dansat fiecare cuplu dansul specific zonei din care aparțineau, dans popular de altfel, și am avut din Banat, din Moldova, din Maramureș, deci s-a lăsat cu sârbe și cu hore, ceva inimaginabil, și oamenii chiar au rămas prieteni după croaziera cu noi. Deci probabil o să vină și la noi, o să te sune, aceeași formulă, același grup, plus Andreea, că am zis că ai fost și tu acolo. Corect, da, îi așteptăm cu mare drag. Foarte tare. Mai am o întrebare tot așa din... Acum ne întoarcem, că am deviat foarte mult, am făcut paranteze la paranteze. Okay. Spune-mi, care sunt persoanele care te-au influențat cel mai mult și care sunt, de fapt, oamenii care au avut un aport pozitiv asupra evoluției tale? Pentru că e foarte important să ai un mentor sau mai mulți care să te ghideze și care să-ți spună, uite, asta e bine să faci, asta nu e bine să faci. Asta apropo de este bine sau nu să faci, întotdeauna vor fi persoane care îți vor spune nu este bine să faci așa și tu îi vei contrazice și vei face până vei da cu capul și vei ajunge ulterior la concluzia că n-a fost bine. Deci la mine asta n-a funcționat cu să fac ce mi se zice sau să nu fac. Evident că aș începe și fără niciun fel de, nu știu, nu vreau să iau premiul de copilul anului sau ceva de genul ăsta, dar pentru mine ai mei sunt fundamental în creșterea și în dezvoltarea mea ca om și ca antreprenor, să spun așa. De altfel, ei au fost cei pe care mi-am dorit în emisiunea alături de mine. Nu m-aș fi putut imagina mergând la Imperiul Leilor și având niște emoții cât Carul, efectiv. Deci nu am crezut că voi avea așa mari emoții. Ai și spus acolo că dacă nu mor acum... Și crede-mă, a fost extrem de real, deci am zis că dacă nu mor acum, nu mai mor niciodată. Efectiv, îmi pocneau urechile de tensiunea pe care o aveam și de emoțiile pe care le aveam. Da, dar să știi că discursul a fost foarte bun. Pentru că m-am pregătit foarte mult și mă uitam pe audiențe și am înțeles că au fost undeva la 2 milioane de români care au văzut emisiunea. Da. Adică fost... momentul tău. Da. De la... Da, așa este. A fost ultimul moment din primul episod din sezonul 2. A fost cel care a avut cele mai mari audiențe fix pe intervalul respectiv. A fost și cel mai cumva spectaculos, să spun așa. Nu știu, poate sună lipsit de modestie. N-aș vrea, Doamne ferește, să considere cineva că celelalte momente nu au fost. Însă am avut un cor... În platou, direct de la Mila 23, am avut preparate, am avut barca adusă din delta cu stufa, adică a fost o întreagă desfășurare de forțe. Dar cred că o să povestim ulterior de asta, că iar își deviem și atunci nu o să apuc să se răspund la întrebarea ta. Ai mei contează extrem de mult, cum spuneam, din punct de vedere, nu mai spun personal, că se subînțelege, dar din punct de vedere profesional, ai mei m-au lăsat întotdeauna să fac ce vreau. Și asta cred că pentru mine a contat extrem de mult. Sunt gemeni ca și zodie, sunt o fire aeriană, sunt genul de persoană căruia nu trebuie să-i spui fă așa sau nu faci așa, pentru că nu voi reacționa exact cum îți dorești, ba dimpotrivă voi face contrariul. Ai mei evident și-au dorit din momentul în care am terminat liceul să mă orientez spre o facultate în domeniul turismului. Fiind evident, ai mei având afacere în turism, mai să ai să faci și tu turism, că poate la un moment dat vei decide că ăsta este drumul tău. Ok, am făcut facultatea de turism, mai mult sau mai puțin forțată de ai mei, n-a fost neapărat o alegere pe care mi-aș fi dorit-o atunci. Am mai început și facultatea de științe politice în ideea în care m-am gândit că poate în felul ăsta voi ajunge eu să schimb ceva, evident că nu a fost de mine. Am rămas cu facultatea de turism pe care am terminat-o, dar ce m-a ajutat extrem de mult în perioada facultății și un lucru pe care îl recomand din tot sufletul pentru toți cei care își doresc să activeze fie în domeniul turismului sau în orice alt domeniu, este să fii deschis să faci practică pe o perioadă mai lungă decât îți cer cei de la facultate, să zicem 2 săptămâni, cât a fost în cazul meu. Cei de la facultate ne cereau o practică de 2 săptămâni la un hotel, iar eu am aplicat pentru un training și pentru o practică de 6 luni, de un internship de 6 luni la Hilton în București, la Atene Palace Hilton. Într-adevăr, recunosc că în cele 6 luni pe partea de PR și marketing la Atene Palace Hilton au contat extrem de mult pentru mine, de la a învăța cum să lucrezi cu o echipă, să respect niște standarde internaționale, să înveți să faci comunicare în partea asta de Horeca și de hotelărie,
A fost, recunosc, pentru mine o experiență mult mai importantă și care a avut un impact mult mai mare decât efectiv ce am învățat în facultate, deși sună foarte urât. Dar în facultate am avut foarte multe materii pe care am considerat că nu am avut efectiv timp să le aplicăm concret cum ar fi trebuit. Și da, a contat pentru mine mult mai mult cele 6 luni la Hilton, în care am învățat și am aplicat mult mai multe lucruri concrete. Mai mulți tineri au observat că renunță la facultăți sau nu merg la facultăți din motivul simplu. Nu îi ajută cu nimic sau nu, dacă nu e medicină, inginerie, drept, nu au niciun aport asupra. Dar tu îmi spui că pe lângă facultate, cea care te-a ajutat, să spunem puțin, practica a fost cea care a dus un aport imens în evoluția ta. Eu în continuare susțin și cred că trebuie să le împaci pe amândouă. Adică, din punctul meu de vedere, evident, nu le știu eu pe toate, dar cred că trebuie totuși să faci o facultate, poate în domeniul pe care ți-l dorești la momentul respectiv, dar cel mai important este să poți aplica lucrurile pe care tu sau de care afli sau pe care tu le înveți la facultate. Erau multe lucruri pe care le discutam la cursuri și la seminarii, pe care ajungeam să le aplicăm în momentul în care eu eram în acest internship la Hilton. Doar că nu aveam noi timp efectiv la facultate să înțeleg eu exact cum funcționează toată teoria. Ele au mers mână în mână. Adică nu aș spune că nu este ok sau că n-a fost o alegere bună. La momentul respectiv a fost alegerea cea mai potrivită pentru mine. Și evident că în timp lucrurile s-au așezat și mi-aduc și acum aminte anumite lucruri din facultate, deci e clar că a rămas ceva acolo. Asta a contat extrem de mult pentru mine, partea asta de internship, a mai contat partea de voluntariat pe care am făcut-o. În primul an de facultate am avut onoarea, să spun așa, să ajung la campionatele europene de haltere desfășurate la București. Eu neavând nici cea mai mică treabă cu halterele până atunci, habar n-aveam cum să numească. Dar a fost o provocare pe care ai acceptat-o. A fost o experiență absolut minunată și aici îi mulțumesc celelalte persoane care au avut un impact extrem de important în viața mea ca și parcurs profesional și este o prietenă a familiei. Este un comunicator extraordinar de bun. A fost pe partea de PR la Comitetul Olimpic Sportiv Român. M-a luat sub aripa ei și m-a învățat tot ce înseamnă parte de comunicare. De asta am și ajuns să fiu voluntar la centrul de presă de la Campionatul European de Haltere, să iau interviuri marilor sportivi de acolo, să iau interviu președintelui de Federație Internațională și Federație din România. Eu habar nu aveam cu ce se mânca acest sport sau cu atât mai mult să fac comunicate de presă, newslettere. Eram efectiv în primul an de facultate, în prima lună la București. Și am acceptat pentru că am zis, de ce nu? Sigur am ce să învăț de acolo. Asta e foarte important, să înveți din mai multe surse sau să înveți din mai multe domenii, să ai habar. Exact. Pentru că toate la un moment dat se întrepătrund. Corect. Cel puțin în zona de online. În zona de comunicare întotdeauna și uite-te în vremurile în care trăim, că trebuie să, din punctul meu de vedere, trebuie să știi un pic din fiecare lucru pentru că va trebui să te adaptezi la un moment dat. Totul acum se schimbă, trebuie să știi un pic și de acolo, un pic și de acolo și în așa fel încât să poți să te reorganizezi și poate să te reprofilezi pentru că trăim niște vremuri în care foarte multe persoane trebuie să-și schimbe poate jobul și atunci trebuie să ai niște baze de la care să poți pleca. Este foarte adevărat ceea ce spui și tot în zona de tineri sunt foarte mulți tineri care vor să înceapă un business sau vor să înceapă ceva pe cont propriu. Ce sfat le-ai da? Sau cum ar trebui să înceapă sau ce ar trebui să facă ca să iasă, cred că să iasă din zona de confort, să spun așa. Eu cred că este foarte important să-și asculte instinctul. Să nu știu, cu siguranță vor fi momente în care vor eșua. Și eu am eșuat din punct de vedere profesional și personal. Să nu le fie frică de eșec. Din punctul meu de vedere, asta este, cred că ar trebui să fie așa, un fel de literă de lege. Nu se întâmplă absolut nimic, te poți reorganiza. Ce alt sfat le-aș putea da este să meargă pe instinct. Nu știu dacă oprești acum 5 oameni pe stradă și ai întrebat ce business ați deschide, probabil o să auzi 5 păreri diferite sau 5 idei diferite. Niciuna poate fără vreo bază anume. Ok, da, funcționează foarte bine online-ul, dacă te pricepi și ai habar cu ce se mănâncă partea asta, de ce nu un business online?
n-aș ști să-ți recomand, nu știu, să apuce de X lucru sau Y lucru. Ceea ce pot să spun din experiența mea este că ceea ce mi-am dorit, oricât de fezabil sau nu a fost din punct de vedere financiar, cum a fost, spre exemplu, experiența mea cu un magazin de haine, un butic parizian în mijlocul orașului Tulcea, când aveam 21 de ani, oricât de nebunesc ar fi fost acest concept și crede-mă că la sfârșit de lună trăgeam linie și eram pe zero. Pentru că piața din Tulcea nu era pregătită pentru așa ceva. Piața din Tulcea nu era pregătită, dar asta este ce mi-am dorit. Dacă pentru mine a fost suficient la momentul respectiv ca la sfârșit de lună să trag linie și să fiu pe zero, pentru mine a fost o mulțumire sufletească pentru că aveam altceva. Dar asta a contat pentru mine. Evident, oamenii își doresc să facă profit. Ulterior am mutat magazinul la București și într-adevăr s-a schimbat un pic dinamica lucrurilor. Presupun că pe plus. S-a schimbat pe plus. Okay. Da, s-a schimbat pe plus. Dar erai într-un oraș în care existau atâtea mall-uri, atâtea magazine mass market și tu veneai cu niște produse într-un mic butic. Adică trebuie să-ți asumi o poveste un pic mai largă, să zic așa, the bigger picture, și să nu-ți fie frică să eșuezi. Mie mi se pare că astea sunt momentele din care ai cu adevărat ce învăța și întotdeauna te întorci mult mai puternic. Deci spui că pe lângă instinct trebuie să-ți urmezi și pasiunea. Cu alte cuvinte, că e foarte importantă. Din punctul meu de vedere, da. Adică și deschiderea magazinului de haine la mine n-a fost întâmplătoare. Evident, mi-au plăcut extrem de mult tot ce înseamnă partea asta de idee de butic parizian, de decorațiuni, de casă. Adică a fost ceva ceea ce pe mine mă impulsiona să mă trezesc la 5 dimineața, să mă duc la magazinele furnizorilor să cumpăr marfă, să ajung la magazin și să nu mai plec decât la 12 noapte de acolo după ce le aranjam pe toate, pentru că asta îmi plăcea să fac, asta mă pasiona. Și la fel ulterior și cu turismul, că și aici a fost o poveste un pic mai lungă, cum îți spuneam la început, mi-a luat ceva timp să-mi dau seama că asta este locul unde eu vreau să fiu și acesta este businessul pe care eu vreau să-l fac. Dar până atunci a trebuit să încerc câte puțin din fiecare. Am și lucrat pentru alte companii, deci n-am fost tot timpul propriul meu șef, să spun așa. Tocmai în ideea în care trebuie să înveți cum este să lucrezi și pentru altul, pentru un angajator, să vezi exact ce reguli au. Mie îmi place să folosesc, deși poate pare un pic învechit, trebuie să înveți igiena muncii. Să te trezești la un program, să vii să pontezi, adică efectiv să existe un minim de reguli sau un guideline pe care tu să îl ai și ulterior să-l preiei pentru tine. Pentru că e foarte simplu, tu ca și propriul tău șef, astăzi mă trezesc la 10, hai că mâine mă trezesc la 11, ai libertatea să faci asta. Dar de preferat ar fi să nu. Trebuie să existe o rigurozitate chiar și atunci când ești propriul tău șef. Ce planuri de viitor ai? Și ce planuri de viitor ai pentru Delta Dunării? Anul acesta îmi doresc extrem de mult să continui seria de episoade de promovare a Deltei Dunării. Anul trecut am fost într-o desfășurare de forțe, efectiv. Adică, între filmările din Delta, mi-am realizat și unul dintre visele mele pe care mi l-am dorit extrem de mult și am ajuns în Islanda, singură. Ai fost singură în Islanda? Am fost singură în Islanda, da. Lumea a zis că sunt un pic sărită. Da, dar am văzut că pe materiale vorbeai la persoana, adică ca și cum ar mai fi cineva lângă tine. Da, acolo a intervenit personalitatea mea de geamăn. Gemenii întotdeauna vor fi cu 100 sigur, de personalități. Sigur, ai fost singură? Cu 100 de personalități după ei. Am fost singură în Islanda și am făcut undeva la 2300 de kilometri în 5 zile. Practic am înconjurat insula. Da, a fost și, o nebunie. Uite, scuze că te întrerup. Până și în Islanda ai avut sânge de român, pentru că mașina pe care ai avut-o exact. A fost un Duster, dacă nu mă înșel. Exact, așa este. Deci ai urmărit vlogurile și din umbră, ca să-mi fac subiectele pentru astăzi. Dar de unde și până unde Islanda și visul acesta mare de a ajunge acolo? Islanda pentru mine era pe bucket list de prin 2015-2016. A fost o destinație, nu știu, n-aș ști să-ți explic de ce. Eu sunt o persoană friguroasă, nu-mi place frigul. Nu știu de ce am fost atât de atrasă de ideea de a ajunge aproape la capătul lumii. Practic, cel mai îndepărtat punct unde am ajuns în Islanda era la 20 de kilometri de cercul polar. Dar am simțit că trebuie să fac treaba asta și să ajung acolo. Și atunci, în anul trecut, care pentru mine a fost un an extrem de bun, începând cu experiența de la Imperiul Oilor și cu decizia mea ulterioară de a pleca în Islanda singură,
în momentul în care a fost practic în aceea zi pentru a celebra semnarea colaborării oficiale cu domnul Murad, cel care a investit în proiectul meu la Imperiul Eilor, am zis să mă recompensez cu bilet în Islanda. Deci asta a fost ideea mea, că trebuie să marchez momentul acesta. O fată singură într-o țară străină? Nu. Eram foarte bine pusă la punct ca și informații. Islanda este una dintre cele mai sigure țări din lume și una dintre cele mai sigure țări din lume pentru solo travelers, ceea ce eu eram, și cu atât mai mult femeie. Deci nu s-a pus problema nici măcar o secundă să fie periculos. Așa ai fi putut să-l iei pe șpiț cu tine. Ar fi fost cel mai entuziasmat de frigul de acolo, dar ar fi fost un pic complicat, cred, cu avionul și așa mai departe, dar nu se știe. Adică, oricum, mai am de gând să ajung acolo mai devreme sau mai târziu și de ce nu, da. Poate să-l iau și pe șpiț. Revenind la întrebare, că tu nu mi-ai răspuns, care sunt planurile de viitor? Planurile de viitor. Anul acesta, cum spuneam, doresc extrem de mult să continui seria de episoade cu destinații din Delta Dunării, cea pe care am început-o anul trecut. Și așadar, din luna mai începând, vom avea episoade noi pe canalul meu de YouTube și pe Facebook și vom anunța exact unde vor fi acestea și sper că anul acesta să venim cu destinații noi, cu locuri noi, cu oameni noi. Vreau să cunoaștem oamenii Deltei, sunt niște povești absolut impresionante pe care abia aștept să le descoperim împreună. Anul acesta o să fiu mult mai implicat în tot ce înseamnă croazierele pe care noi le organizăm cu oaspeții noștri și asta înseamnă că de cele mai multe ori voi merge cu ei în Delta, pentru că îmi doresc să fiu alături și să le oferim experiența completă și contează extrem de mult să mergi cu grupul în Delta, să mergi cu ei în plimbări, să le explici. De altfel, eu încă de pe la 12 ani am fost ghid în croazierele cu Hotelul Plutitor și am și curs de ghid, deci îmi voi face și partea asta și mă voi bucura de natură. Cred că anul ăsta este un an un pic mai, pentru mine cel puțin, de respiro, pentru că anul trecut a fost un an extrem de încărcat, foarte bun din toate punctele de vedere, dar care un pic a fost foarte, foarte agitat, așa că anul acesta o să fie un pic mai relaxat. Că tu spuneai de seria de materiale, ați luat în calcul sau ai luat în calcul să faceți și un documentar despre Delta? Nu știu dacă sunt foarte multe documentare care să scoată Delta în față. Anul trecut, în decembrie, a fost lansat documentarul Charlie Oatley, care se numește Wild Danube, și în care a reușit să cuprindă Delta în toate cele patru anotimpuri. E un documentar foarte frumos pe care l-am văzut și eu și de altfel am avut și onoarea anul trecut să-l cunosc pe Charlie și echipa lui din spate de producție. El, din ce știu, apropo de partea aceasta de documentar, din ce știu, anul viitor, adică anul acesta, va relua seria de Flavors of Romania și va include și Delta Dunării din nou în această serie și sperăm să facem ceva împreună. Iar dincolo de asta, da, mă gândesc să facem și noi un documentar pe partea de Delta. Încercăm anul acesta, sau poate anul acesta îl vom începe, anul viitor să-l terminăm. Nu-mi dau seama încă exact, dar există și acest proiect în plan. Deci se așteaptă un an foarte, foarte plin cu episoade, cu un documentar, cu hotelul sau poate chiar cu hotelurile. Nu știu. Dar îmi doresc din tot sufletul să fie gata anul acesta și, cum spuneam, dacă ar fi ținut doar de noi în situația asta, cu siguranță aș fi spus exact, da, ok, de la 1 mai sunt gata, dar fiind un context mai general și ne ținând doar de noi, n-aș ști să spun exact când vor fi gata anul acesta. Vloguri, episoade noi, documentar, grupuri care vin deja pe hotelul nostru, poate cele două hoteluri plutitoare care să fie gata. Sunt foarte multe lucruri pe care mi le doresc să le facem legate de Delta anul acesta. Abia aștept să vină cât mai mulți turiști în Delta și anul acesta. Sfatul meu într-unul dintre vloguri și sfatul meu acum este să faceți responsabil. Vă rog din suflet să păstrăm cât se poate de intactă Delta. Nu mai rupeți nuferii, în mod special cei albi. Aceia sunt protejați de lege. Oricât de frumoși sunt, să-i lăsăm în apă.
strângeți mizeria după voi. Adică sunt niște chestii esențiale și elementare, dar în momentul în care tu ajungi în august, în plin sezon în Delta Dunării și vezi sute de mii de turiști, este evident că în urma lor de cele mai multe ori rămâne un mic haos. Delta nu este noastră, adică nu este nici a mea, nici a părinților mei, nici a celorlalți, este a noastră tuturor. Și de asta este important și ca alte generații să se bucure oricât de ololo ar putea părea acum sau pompieristic mesajul meu sau cum vrei tu să-l iei, dar e foarte important partea asta. Și da, o să fiu mai mult la Tulcea, pentru că este acasă, pentru că acolo mă simt cel mai bine, pentru că Delta îmi face foarte bine și pentru că am nevoie efectiv să-mi încarc bateriile și să fiu extrem de bucuroasă de drumul pe care l-am ales, de a face antreprenoriat în turism, în Delta Dunării. Și da, cam asta am planul pentru anul acesta și vă aștept, cum spuneam, pe toți în Delta. Acum că ne apropiem de final, aș vrea să spun o ultimă întrebare. O viziune personală despre acest podcast și despre cum ți s-a părut. Având în vedere că este prima invitație la un podcast și sunt, cum spuneam la început, am emoții, în continuare am emoții, îmi place foarte mult ideea că dincolo de persoanele cunoscute sau vedete sau persoanele care vin în mod normal la podcasturi, este important să ascultăm și ideea unor oameni simpli, până la urmă, care au crezut în businessul lor sau au făcut performanță în domeniul lui și sunt absolut convinsă că poate puțin de aici, cu puțin de acolo, ai ce să înveți și poate să aplici în propriul tău business în cazul în care te hotărăști că a fi antreprenor sau a fi propriul tău șef sau cum vreți voi să o denumiți, este pentru tine, pentru că și acest aspect este foarte important. Trebuie să-ți dai seama că și nu este rușine. Sunt oameni care sunt făcuți să fie antreprenori sau care sunt proprii lor șefi, dar sunt și oameni care nu se simt confortabili în postura asta și își doresc să fie, să aibă stabilitatea unui loc de muncă, plătit în altă parte și așa mai departe. Deci nu este obligatoriu să fie pentru toată lumea sau să fie într-un fel mai bine sau într-un fel mai rău. Mi se pare foarte bună ideea ta de a chema antreprenori tineri care cu siguranță au avut și lucruri... Și nu numai antreprenori, și sportivi și ne dorim să aducem tineri în principal, care au o poveste de spus și care au atins la un anumit punct succesul, să spunem așa. Mi se pare remarcabil că faceți asta și, cum spuneam mai devreme, sunt convinsă că cei care ne vor urmări, poate unii dintre ei, nu știu, se vor regăsi în mici bucăți din povestea noastră, a celor care vom fi la podcastul tău și se vor simți poate inspirați să, nu știu, să aleagă, ok, îmi place astăzi să fac asta, mâine nu mai îmi place să fac asta, nu este o problemă. Poți lua de la capăt mâine și nu este niciun fel de problemă, adică nu trebuie să existe o presiune foarte mare, cu toții avem dreptul să greșim o dată de două ori până ne învățăm lecția. Mă bucur tare mult că m-ai invitat și recunosc în continuare am emoții. Cred că am vorbit foarte mult și foarte repede. Am vorbit foarte bine. Știi care e partea interesantă a acestui format? Este că la final noi mai avem o mică surpriză, să spunem așa. Un mic diferențiator, că tot am vorbit de diferențiatori. Ok. Și vreau să te întreb dacă îți place muzica. Da, și recunosc că am crescut într-o casă în care se asculta foarte multă muzică, de la Roxette, la Kenny Rogers, la Eric Clapton, adică astea sunt reperele mele ca și muzică. Știi de ce? Pentru că o prietenă de-a ta, acum ți-am zis, m-am interesat, okay, mi-a spus că, citez, Andreea este un Shazam pe picioare. Okay. Și chiar vreau să mă conving, am câteva piese, o să spun doar 3 secunde, nu mai mult, să vedem dacă le nimerești. Doamne, sper să nu mă fac de râs, sincer. Acum hai să vedem... Ok. Chiar sunt curios, hai să vedem. O să mă interesez exact cine a dat din casă cu această n-o chestiune să pot să-ți personală, spun. Dar... O să iau o melodie, ceva ce n-ai putea să nimerești. Ok. Uite asta. Atât.
Asta nu este chiar foarte veche și cred că o știu dintr-o reclamă de pe la televizor, dacă nu mă înșel. Se numește ceva cu fire? Flame? Don't stop the flame? Da, bun. Noi nu ne-am vorbit, e pe bune. Hai să vedem. Păi presiune pe mine. Atât. Strawberries, cherries and, and angels. E chiar pe bune, Alex și Vlad. Nici n-am apucat să spun cum se numește melodia, că nu știu exact în acest moment, că m-ai luat chiar pe nepregătit, sincer. Și mai avem una, nu știu pe care să iau una random. Random. Atât. Chris Rea, Looking for the Summer. Ok. Hai, mă mai întind la una. Oh, aleu, ai zis trei. Hai că e bine până acum, de ce vrei să... Păi nu, vreau să te pochez, nu știu okay. Ce să iau. Okay. Asta n-ai cum să o știi, pentru că e dintr-un film, e... Ok. Cred că a fost mai puțin de 3 secunde, adică aici ai trișat un pic, lasă-mă o secundă să... Este incontestabil Vangelis, Rachel's Song. Ți-am spus, am crescut okay. Într-o casă în care se asculta muzică foarte bună. Iar Vangelis era... Am încercat să te prind pe final cu chestia Vangelis asta. Iar Vangelis era unul dintre favoriții al urmei. Da, nu știu ce să pun. Că... Eu cred că e suficient. Suntem ok cât să nu... Uite, asta e mai nouă. Nu mă las până te prind. Harry Styles, Golden? Ok. Bun, îți mulțumesc foarte mult că ai venit, îți mulțumesc și pentru adrenalina de la final, chiar nu mă așteptam, adică cine mi-a spus a avut dreptate. Gemeni, e o caracteristică a gemenilor, așa îmi place să cred. Partea asta cu muzica, creativitatea, îmi place să spun și cu asta, cred că pot să închei caracterizarea, autocaracterizarea mea pe care am început-o la începutul podcastului, este că în haosul meu eu am o ordine. Pe care doar eu o știu și atunci cred și că asta... Și pe care gemenii o știu. Și cred că asta mă definește foarte bine. Vă mulțumesc foarte mult că ați stat cu noi până la final. Mulțumim și Park Lake pentru locația minunată pe care ne-a spus-o la dispoziție și pentru că ne sunteți partener. Eu am fost Cosmin Andrei Neacșu și ați urmărit un podcast cu tineri de succes. Și până data viitoare, rămâneți curioși!